Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Ce primesc eu azi dimineață? O notificare de la Facebook. Am șters o postare din grupul tău. De ce s-a întâmplat asta? Se pare că cineva a încercat să vândă, să cumpere, să promoveze sau să facă schimb de animale vii sau părți ale acestora. Postarea publicată de domnul Iura Dascălu Popovici n-a trecut de acest filtru al Facebook, pentru că ni se spune că postarea încalcă standardele comunității privind animalele și părțile de animale. Deci da, într-adevăr, piața universității este o piață, dar nu este o piață pentru orice fel de animale, mai ales pentru animalele politice. Și iată că cei de la Facebook, fără să-și dea seama, fără să vrea, și-au făcut datoria de această dată. Au șters postarea. Începem materialul de astăzi cu această, glumă, dar este reală, pentru că s-a întâmplat, o să vă arăt, vedeți și în print screen, și ne pregătim de sărbători. De sărbătorile care urmează să vină, suntem la sfârșit de săptămână, început de weekend și început de sărbători. Și doresc tuturor urmăritorilor acestui canal multă înțelepciune în noul an care va veni. Înțelepciune de care avem foarte mare nevoie și înțelepciune de care are nevoie mai ales clasa politică, care în ultimele zile se pare că nu a înțeles importanța momentului și pericolul care ne paște. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: nou record de pierderi rusești în Ucraina, 2200 de soldați ruși au căzut în ultima zi, un aliat al lui Putin recunoaște că Rusia nu va reuși să recucerească Kurskul în acest an. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Putin manipulează faptele despre economia rusă pentru a ascunde problemele reale. Un apropiat al lui Vladimir Putin a recunoscut că Rusia nu va putea expulza forțele ucrainene din regiunea Kursk până la sfârșitul anului. Valeri Gerasimov, șeful statului major general al forțelor armate rusești, a declarat că toate obiectivele stabilite pentru acest an au fost atinse, în ciuda faptului că trupele ucrainene încă controlează părți din regiunea de frontieră rusă. Vara trecută, Moscova a fost luată prin surprindere când câteva mii de soldați ucraineni au trecut granița și au avansat în regiune. În ciuda sprijinului din partea trupelor nord-coreene, Rusia nu a reușit să disloce forțele ucrainene rămase. Pe frontul de est al Ucrainei, însă, forțele ruse au recâștigat o parte din teritoriu. În aproape 3 ani de conflict, armata rusă a pierdut peste 700.000 de soldați, potrivit estimărilor de la Kiev. Aceste cifre nu au fost verificate independent, dar putem spune că atât Washingtonul cât și Londra vorbesc de cifre similare. Ziua 1031 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 20 decembrie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 770.420 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative, chiar grele, pe frontul din Ucraina, între care 2200 de militari, 8 tancuri, 24 de vehicule blindate de luptă și 42 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Vladimir Putin încearcă să prezinte economia Federației Ruse ca fiind stabilă și în creștere, dar indicatorii reali arată contrariul.
Creșterea inflației, ratele ridicate ale dobânzilor și previziunile slabe pun la îndoială afirmațiile sale. Putin continuă să prezinte economia rusă drept puternică și de încredere în ciuda problemelor evidente. El a recunoscut că inflația din țară a ajuns la 9,2-9,3%, dar în loc să rezolve problemele, a acuzat Banca Centrală a Federației Ruse că reglementează incorect ratele dobânzilor. Acolo este o super profesionistă, Elvira Neabulinea, care a ținut până acum economia și moneda rusă în frâu. Dar iată, Putin nu este mulțumit. Rata actuală a ajuns deja la 21%, iar experții prevăd o creștere în continuare la 23%. Încercările lui Putin de a transfera vina asupra oficialilor demonstrează incapacitatea sa de a recunoaște impactul sancțiunilor occidentale și al presiunilor economice. Declarația sa că Rusia rămâne principalul exportator de alimente este deosebit de relevantă în acest sens. Putin a susținut că Rusia este capabilă să stea cu încredere pe propriile picioare în ceea ce privește economia sa și a remarcat că Rusia rămâne unul dintre principalii exportatori de alimente ai lumii. Uitând în același timp să menționeze exportul ilegal continuu al Rusiei de cereale furate din teritoriile ocupate temporar ale Ucrainei. Analiștii Institutului cred că astfel de declarații au scopul de a distrage atenția rușilor de la problemele economice reale. The Economist subliniază că Ucraina, în ciuda tuturor dificultăților războiului, demonstrează o stabilitate de neatins pentru economia rusă. Potrivit The Economist, cursul de schimb al grivnei rămâne stabil, iar PIB-ul Ucrainei va crește cu 4% în 2024 și cu 4,3% în 2025. Rata dobânzii din Ucraina este în prezent la un nivel scăzut de 30 de luni, la 13,5%, ceea ce este semnificativ diferit de situația economică din Rusia. A spune eu, este semnificativ diferită și de situația economică a României, care nu este în război, dar este într-un război cu mentalitatea asta de cheltuitor, care nu ține cont de veniturile pe care România le are. Auzi, ciolacule, despre asta e vorba. Ne-ai băgat într-o prăpastie economică și acum vrei să ieși de la guvernare. Frumos! În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.